Da, am revenit cu a doua parte a emisiunii. Rămăsesem la întrebarea cum sunt angajați fii de baroni și răspunsul era simplu. Haide să mai ascultăm o dată, dacă au colegii materialul 3 pregătit. Este răspunsul primit de domnul Călinoiu, de la domnul Călinoiu astăzi, foarte scurt acel răspuns, pentru că așa a considerat dumnealui de cuvință să răspundă. Repet, jurnaliștii în general întreabă pentru a primi răspunsuri la probleme care vizează comunitatea, la probleme de interes, la probleme pe subiecte considerate derapaje și așa mai departe. Ei bine, dacă primim un răspuns, îl dăm mai departe publicului, domnilor politicieni, nu avem nevoie de răspunsurile dumneavoastră pentru a le lua acasă. Orice răspuns pe care dumneavoastră îl dați este dat cetățeanului pe care dumneavoastră zice-se îl reprezentați. Haideți să vedem, oameni buni, cum v-a răspuns dumneavoastră celor care ați avut nesimțita curiozitate cum a fost angajat fiul domnului Călinoiu la Ministerul Sănătății. Răspunsul dat și mie și dumneavoastră de domnul Ion Călinoiu astăzi. Comentați numirea fiului dumneavoastră în Ministerul Sănătății. Și anume... Da, acesta a fost răspunsul. Dacă v-a plăcut, e bine. Dacă nu sunteți de acord cu el, îi puteți adresa o întrebare domnului Călinoiu personal, pentru că prin intermediul meu doar așa s-a răspuns. Domnule Morega, că fiii unor politicieni sunt angajați simplu, am văzut, ne-am convins. Dar legat de atitudinea pe care o au acești oameni, s-a trecut de niște alegeri în care PSD-ul a avut un anume procent. Un procent care le-a cam dat peste bot domnilor de la PSD, ca să mă exprim la modul pe care să-l înțeleagă și dumnealor. A trecut o perioadă în care au stat frumos cu botul pe lăbuțe, s-au lins pe răni, după care au revenit la aceeași aroganță. De ce această atitudine a unora dintre reprezentanții PSD-ului pe care electoratul i-a altoit? Vedeți, dumneavoastră, partidul a rămas nereformat. De la nivel național, Partidul Social Democrat, așa cum spunea și Iliescu, dacă vă aduceți aminte, în anul 2003, despre Năstase că era un gânfat, un înfumurat și că de fapt a transformat partidul într-un partid de baroni care s-au înfruptă din banii publici. Asta e meteahnă veche, iar înfumurarea și îngânfarea la ei, și ei sunt totul și fac totul pentru ei, în primul rând, și pentru gașca lor, nici de cum pentru Gorjeni, nu este de ieri, de alaltăieri. Ăsta este un partid în mare majoritate corupt și ați văzut că marea majoritate care au probleme din președinții Consiliului Județene cu o serie întreagă de procese legate de acte de corupție și unele destul de complexe și complicate provin de la PSD. Sigur că sunt și de la alte partide, de la PNL, dar în mare majoritate de la PSD. Să nu mai discutăm la fel de cei care au fost implicați și care era de fapt omul lor de bază, Viorel Rebenciuc, care ați văzut pentru era vorba de mii de hectare, mii de zeci de mii de hectare de pădure ca să le obțină prin influență, prin trafic de influență cu judecătorii, cu un parlamentar, cu un deputat, tot la fel
fost judecători și așa mai departe. Deci problemele sunt destul de complexe și cred că guvernarea în continuare pe care o face PSD-ul, în mod sigur, dacă nu are majoritate și o să fie nevoie, în mod sigur poate să ia pe la guvernare pe DNA. Să ia DNA-ul. Da, guvernare. Sunt foarte glume, foarte multe glume pe această temă, DNA-ul ca și actor politic. Prin deci telefon, la domnul care din noi nu pot să mă aștept decât la infatoare și decât a persifla, indiferent ce discuție serioasă vrei să porți cu el. Chiar dacă vrei să te duci cu proiecte serioase. Pentru că știu pe Weber, care este foarte supărat, deputatul Weber, care s-a dus să întrebe și el de anumite proiecte, să se ocupe și el, să mai bată și el pe la ușa miniștilor. Și omul a plecat total dezamăgit. Nu am discutat eu cu el, dar mi-a spus un alt coleg. Pot să ajungem și la acest subiect. Deci este pentru că inadmisibil este așa ceva. Mihai vă spun Weber eu, este unul dintre ce se dezvolți în Gorj? Acelei scrisori, de fapt, a semnatarii acelui comunicat de ce se dezvolți în Gorj? Așa cum v-am spus, m-am dus la el cu un proiect serios. Proiectul care putea să dezvolte el, județean, ca șef al județului, care n-a făcut nimic decât pentru el personal și pentru gașca lui. M-am dus cu acel proiect și cu acel... Da, domne, că și eu l-aplicam. Ai venit cu un proiect foarte bun. Hai că vedem ce facem, cum facem. N-am făcut nimic absolut, pentru că pe el nu-l interesează. L-am abordat de două ori, de trei ori. Dar ce am discutat, pe a priceput o parte, nu m-am mai interesat. Sperăm să ne răspundă chiar dumnealui. O să-i rog pe colegi din emisie să încerce să-l contacteze telefonic. Poate a găsit un răspuns între timp, pentru că acea tentativă de conversație cu domnul Călinoiu era undeva în jurul prânzului. Au trecut câteva ore bune de atunci și poate a găsit un răspuns între timp. Prin telefon este și președintele Partidului Mișcarea Populară Gorj, domnul Nicolae Davițoiu. Bună seara! Bună seara, dumneavoastră și invitatul dumneavoastră. Domnule Davițoiu, nu știu cât ați văzut din emisiunea din această seară, dar sper ca măcar răspunsul dat de domnul Călinoiu să-l fi prins, cum a fost angajat fiul domniei sale în Ministerul Sănătății, domeniu cu care nu are nicio legătură, pentru că fiul domnului Călinoiu a avut o firmă privată, un SRL care nu a mai mers sau cu care a dat kicks în ultima perioadă. Conform publicației Gorj News, ei au găsit documente relevante pe site-ul instanței. Simplu, acesta a fost răspunsul, nu mai multe cuvinte. De ce credeți dumneavoastră că un șef de Consiliu Județean, lider al unui partid aflat încă la guvernare, își permite să aibă această atitudine față de gorjeni, că până la urmă față de acești oameni are domnul Călinoiu atitudinea pe care o are? Da, aveți dreptate. Domnul Călinoiu este unul dintre cei mai bogați bugetari pe care i-are Gorjul în momentul de față. Este un om care a fost amestecat în foarte multe, să zic așa, chestii în acestea controversate. Dumnealui deține o casă, după câte știți, în cartierul Primăverii. O vilă de lux care a fost, deține, da, domnul care a Călinoiu, fost, ca și strămutat. Da, din în posesia căruia a intrat destul de dubios. Tot dumnealui este cel care se știe foarte bine. A fost organizatorul unor licitații foarte controversate cu drumuri naționale și județene, mă refer la drumurile de sub munte, de la Crasna și drumul care se duce de la Peșteana la Cărbunești. Tot dumnealui este cel care controlează destul de autoritar toate licitațiile de drumuri din județ. Controlează licitațiile la Direcția pentru Protecția Copilului, de la IDP, de la Spitalul Județean. Împarte cum vrea dumnealui banii la
la comunele din județul Gorj. Aceasta a fost și acuza deputaților care s-au răzvrătit din partid. Bun, dar fapte pentru care, după cum bine știți, un președinte de Consiliul Județean vecin cu județul nostru este momentul de față în arest la domiciliu. Dictează autoritar și cu o aroganță de mai întâlnită după Revoluție tot ce se întâmplă în complexul energetic Oltenia prin directorul care l-a pus acolo, mă refer aici la Laurențiu Ciurel. Dictează tot în mod autoritar cine conduce clubul Pandurii, care, ca și complexul energetic Oltenia, care este într-o situație destul de dificilă, și clubul Pandurii este tot într-o situație dificilă, după cum foarte bine știți, a reușit să ducă o echipă de succes mai acum 2 ani pe ultimele locuri ale clasamentului. A transformat Consiliul Județean. Domnule Davițoiu, da. Domnul Călinoiu este în fruntea județului Gorj din 1996, adică de 18 ani. Și știți cum a ajuns la conducerea Consiliului Județean? Contribuind cu foarte mare măsură... Prin meritele pe care le-a avut. Nu, în înfundarea celuilalt președinte de Consiliul Județean, destul de cunoscut și în județ și în țară. Aici l-am nominalizat pe Nicolae Mischie. Și ce a învățat de la el? A transformat județul Gorj în propria feudă. Nu se mai consultă cu nimeni. Cred că acesta este și o urmare a dezvoltării precare a județului Gorj în momentul de față. Pentru că, după câte bine știți, în județul Gorj n-a venit niciun investitor mai de dai Doamne, să zic așa, mă refer la un investitor în domeniul productiv, nu în domeniul comerțului. Dar de ce această atitudine și în domeniul administrativ, dar și în domeniul politic? Pentru că acei parlamentari din PSD, care în urmă cu 2 zile au dat acel comunicat comun, i-au reproșat lui Ion Călinoiu faptul că și-a arogat calitatea de lider al PSD Gorj. Știm că în realitate președintele PSD Gorj este Florin Cârciumaru și că într-adevăr conduce în mod dictatorial. Da, aici sunt de acord cu dumneavoastră. Într-adevăr, conduce într-un mod dictatorial și arogant. Au declarat-o deputații PSD. Știu, am promovat de la centru acest comportament, pentru că și șeful lui de partid, Victor Ponta, nu este cu nimic mai prejos. Deci această aroganță vine de sus. Iar cei care s-au răzvătit, acești parlamentari de Gorj, probabil ei acum au aflat de o lună de zile că aceste lucruri se întâmplă în județul Gorj. Pentru că atâta timp cât a fost bine, mersi, până în alegerile prezidențiale, totul era foarte bine în județul Gorj. N-am auzit pe niciun parlamentar din județul Gorj să aibă vreo ieșire publică care s-ar întâmpla aceste lucruri care au fost reliefate în acea scrisoare publică pe care au adresat-o președintelui Consiliului Județean. Ei au început să certe pe Ciolan, având în vedere înfrângerea pe care au înregistrat-o în 16 noiembrie. Acum au început să pozeze în răzvătiți. Dar ajuns să se aminte că până acum acești parlamentari au trăit tot în județul Gorj și totul a fost bine mersi. Ei numai în particular și, să zic așa, manifestau o dizidență față de președintele Consiliului Județean. Este foarte normal, foarte mulți, să zic așa, dintre ei, probabil sunt revoltați pentru că a ajuns să-i conducă cine îi conduce. În momentul de față, că cei care cunosc pe domnul Călinoiu de vreo 30-40 de ani, puțin mai în urmă, înainte de Revoluție, știu că cu ce se ocupa dumnealui, știu și capacitatea intelectuală a domnului Ion Călinoiu. Și probabil au început să răzvrătească pentru că a văzut cine îi conduce și ce planuri are, modul în care îi conduce,
cât sunt de mult băgați în seamă, probabil au și alte probleme de rezolvat, probleme personale, nu le-au fost rezolvate și au găsit momentul pentru a-l ataca. Dar să vedem dacă acest lucru va fi continuat și mâine, că am înțeles că au o ședință de partid, ceva conferință sau ce au. Da, dacă mâine se întrunesc PSD-știi. Am văzut că astăzi unii dintre ei au încercat să retracteze cele susținute în comunicatul de presă sau o parte din cele susținute. Vom vedea care va fi atitudinea mâine, pentru că atitudinea președintelui autointitulat nu, dar, al PSD-ului, am văzut-o astăzi. N-am înțeles nimic din votul de pe 16 noiembrie. Este un vot împotriva celor care se manifestă ca domnul Călinoiu în momentul de față. Pentru că domnul Călinoiu trebuie să înțeleagă că oameni de teapa lui trebuie să-și vadă de lucru, să ducă la pensie, să ocupe de altceva și să lase locul altor oameni care au mai multă aplecare spre problemele județului, mai multă înclinație spre rezolvarea problemelor tuturor cetățenilor din județul Gorj, pentru că județul Gorj, cu excepția celor care lucrează minerit, este totuși un județ sărac. Eu l-am sfătuit totuși să-ți vadă de treburile dumnealui, să se ducă la pensie, cel mai rău ca să se ducă în județul Vâlcea, de unde este de Baștină, și să lase pe alții care sunt, să zic așa, băștinași din județul Gorj și care ar avea mai multă pasiune în a rezolva problemele din județul Gorj, care sunt destul de mulți. Nu se poate duce în Vâlcea pentru că are o frumoasă vilă de lux pe care a primit-o drept despăgubiri de la fosta companie națională a lignitului Oltenia și pe asta nu o poate lua în vedere, în Vâlcea. Așa având că în vedere va rămâne aici domnul că, Călinoiu. Nu, dar având în vedere profesia dumnealui la origine, eu cred că ar fi mult mai indicat să se ducă într-o localitate rurală. Nu mai merge agronomia, așa că nu prea mai are de ce se ocupa, motiv pentru care își găsește alte îndeletniciri. Cum ar fi economia, este administrația? Nu, că nu are nicio... Domnul Călinoiu, prin însă își pregătirea, nu cred că are vreo legătură cu administrația publică locală. Dar să știți că, totuși, agricultura este o ramură de viitor și eu cred că acolo s-ar putea să aibă mult mai mult succes decât a avut în fruntea Consiliului Județean. Păi îi dorim baftă dacă se gândește să se întoarcă la prima îndeletnicire. Vă mulțumim foarte mult pentru intervenție. O seară bună. Domnule Morega, vreau să vă citesc un mesaj. PSD cu primar ca Răgman, care în 20 de ani nu a făcut 2 km de asfalt, 2 km de asfalt, primăria cade, nu are toaletă, așa este și conducerea PSD. Un alt mesaj, va veni vreodată DNA la Gorj sau va trebui să mai suportăm mult timp dictatura? Da, nu e chiar dictatură, pentru că încă ne putem exprima. Vă puteți exprima prin noi. Așteptăm mesajele dumneavoastră aici la Tele 3. Domnul Morega a fost și va rămâne cel mai pregătit om din Gorj. Mulțumesc. Secretara domnului Gore Popescu a fost angajată de la Minpres direct în minerit. Este plătită la pompe, dar nu știe cum arată așa ceva, pentru că este din neamul domnului Cârciumaru, ne scrie altcineva. Sunt multe, foarte multe mesaje, spuneam. Domnule Morega, ce credeți că se va întâmpla în PSD? Mâine este o mare întâlnire la care trebuie să participe și lotul de nemulțumiți. Lotul de nemulțumiți fiind deputații care, spuneam, în urmă cu două zile au dat acel comunicat anti-Călinoiu. I-au reproșat, printre altele, lui Ion Călinoiu că a atras un vot masiv anti-Ponta la ultimele alegeri. Ce credeți că se va întâmpla în acest partid care, da, eu aș vrea să explic și cei cu un scor mare, foarte mare. A avut un scor mare de circa 58%, dar nu cât au vrut ei, 70%. Și un partid care încă are funcțiile de conducere în toate instituțiile publice, sau dar în nu majoritatea numai, instituțiilor nu publice din județ. Ei au
ei au și peste 1000 de oameni angajați în locul celor disponibilizați din minerii și energie de când au preluat puterea, el împreună cu Călinoi, împreună cu Ciurel, pesediști în minerit. Au pe urmă oamenii din instituțiile publice. Să nu uităm că, de fapt, pesediști sunt marea majoritate din Consiliul Județean și cu unitățile care, serviciile de concentrat în subordinea Consiliului Județean, sunt peste 1000 și ceva, dacă nu peste 2000 de oameni. Deci foarte mulți au avut nu numai ca vot, ci și membrilor de familie și mulți pe alții pe care i-au influențat. Că au avut acest interes personal pentru că și-au primit până la urmă fie un post călduț, fie nu numai la Minprest, că Minprest a fost rampă de lansare. Angajează-l tu, stă o lună, până îl detașăm la salariu mai bun, la termocentrală, la cariera X, la unitatea minieră Y și așa mai departe. Asta au făcut acești șmecheri. Dar credeți după că care în această perioadă se vor face auzite mai multe voci pentru că oamenii din PSD simt că nu prea mai au ce pierde pentru că guvernarea oricum sunt pe cale să o piardă? Vă spun că mâine în ședință ar trebui să iese de fapt lucrurile în mod real, așa cum au spus în scrisoarea care au adresat o scrisoare deschisă pesediștilor. În general, dacă au un dram de conștiință pentru Gorj, cei care sunt convocați la această ședință de delegație permanentă, cum o numi eu, de Consiliu Județean al PSD-ului, de birou politic județean și așa mai departe, ar trebui totuși ca ei să reușească și să triumfe. Dar din câte mi-a spus dumneavoastră că ați luat interviul la unii din ei, încerc să o scalde și să dea înapoi. Eu aș vrea să vă le spun foarte clar. Fraților, care ați semnat această scrisoare deschisă împotriva lui Călinoiu, eu am analizat-o și aveți dreptate, dar nu ați mers în profunzime cu problemele care l-ați acuzat. Ați spus că și-a rezolvat probleme de interes personal, că conduce dictatorial, că conduce în mod discreționat, că de fapt niciodată n-a colaborat cu parlamentarii și multe, multe altele. Astea toate trebuiau mult mai în profunzime spuse ca să cunoască întregul județ, nu numai să le lăsați la general. În al doilea rând, observ că deși ați trimis o scrisoare la general, unii dintre voi vreți să dați înapoi. Este o chestiune rușinoasă. Înseamnă că sunteți oameni fără niciun fel de respect în fața populației din județul Gorj și în fața alegătorilor voștri care v-au ales deputați în Parlamentul României. Ori eu cred că trebuie să aveți o poziție foarte tranșantă mâine în ședința organismului de conducere din care faceți parte și sigur veți reuși pentru că nu veți avea cum să nu reușiți în condiții în care faptele se confirmă pe care voi le veți prezenta la această ședință. Regret și nu cred că se va întâmpla ca unii dintre semnatarii acestei scrisori să dea înapoi. Acum, sigur că nu se va lua probabil vreo măsură nu împotriva parlamentarilor, că nici de cum. Dar mă aștept împotriva lui Călinoi, eventual. Poate să-l schimbați din funcția de președinte executiv. Și poate să mergeți cu propunerea să-l schimbe și din vicepreședinte național. Cum comentați dumneavoastră atitudinea? Pentru că îngânfarea lui nu este de ieri, de alaltăieri, și el este omul facem totul. Și el este omul care minte la oameni cu nerușinare. Domnule Morega, cum comentați dumneavoastră atitudinea președintelui de facto al PSD, Florin Cârciumaru, care ieri a sărit în apărarea lui Ion Călinoiu, președintele executiv și vicepreședinte la nivel național, spunând că este o atitudine necuvincioasă a celor care au ieșit cu acel comunicat. Ea spune că Florin Cârciumaru vrea să fie și cu hoții și cu vardiștii. Dragă Florine, fii om serios așa cum te-am cunoscut eu și cum erai de fapt când erai director general la Agrimex.
Mi se pare că te-a prea curvit, cum spune și la Biblie, politica, și dacă vrei să fii pe același palier cu Călinoiu, frate, ai văzut că și tu te-ai cam scufundat în sondaje și în credibilitate, lasă locul altora mai tineri, vorba zicalei, când sarcinile sau problemele cu greu umeriți apasă, și tu și Călinoiu, altora mai vrednici și mai cu cap, locul vostru lasă. Credeți că, așa că ar face dacă pasul începe înapoi, începeți să vă apărați unul PSD pe altul, s-ar putea pe voi să nu vă mai apere alte instituții ale statului? Dar pentru că nu-i posibil la o declarație în care tot omul de bună credință, care știe ce se întâmplă la voi la PSD, o declarație de presă pe care au făcut-o parlamentarii, și care, așa cum am spus, n-au spus chiar lucrurile pe nume, să spuneți că nu au dreptate. Cum să nu aibă dreptate? Credeți că oamenii aceștia vor face pasul înapoi fără să le ceară altcineva? Dacă ei vor face pasul înapoi, eu îi calific ca niște oameni lași. Nu, mă refer la președintele nu, PSD mă, eu mă refer și la parlamentari, executiv, că dumneavoastră la a spus astăzi că o parte din parlamentari au încercat să retracteze. Da. Din ce răspunse? Și atunci înseamnă că ei, dacă nu au aceeași poziție și din contră să adâncească ceea ce au scris în ședință, să spună lucrurile pe nume, face pasul înapoi. Da. Ce credeți? Și nu că poate să fie catalogați de cârlași și trădători. Vom vedea mâine ce se va întâmpla la PSD, pentru că mâine este ziua judecății. Pentru că eu totdeauna, când țineam ședințe de delegație permanentă, orice fel de ședințe, făceam cu presa. De ce nu fac și ei tot la fel cu presa de față? Pentru dacă nu au de ascuns nimic. Nu, pentru este că o acțiune în democrație internă a și dacă partidului internă, și e mai bine să nu afle și presa ce au dumnealor să-și așa reproșeze. Ei, chiar așa. Și care au fost promisiunile și ce așteptări a avut fiecare. Parcă ei nu știu că, de fapt, presa află de totul ce se discută acolo înainte de a se termina ședința? Nu știm pe ce surse se va întâmpla, dar acum nu știm ce se va întâmpla, mâine cu siguranță se va afla. Normal ar fi că Călinoiu să facă pasul înapoi și să-și pună țărână în cap mâine la ședința care este, pentru că altfel, eu am discutat cu doi dintre parlamentari, sunt decis să meargă cu acest război până la capăt. Adică este posibil ca nemulțumiții să plece din partid, inclusiv acești deputați? Sunt totuși 4 deputați, 4 exclud voturi. Acest lucru să plece ei din partid, pentru că nu văd ce motive să aibă să plece din partid. Spuneți și mie, ce motive? Acela de a nu fi asociați imaginii baroniale. Păi de ce să fie imaginarea? Au afaceri cu Călinoiu? Nu neapărat la domnul Călinoiu. Să plece din PSD, pentru că PSD-ul a fost asociat cu această imagine. Dar eu am înțeles de la Victor Ponta că locali. PSD urmează să fie reformat și că a regretat că nu a reformat partidul în mod suficient mai, și mai că repede de fapt. Bine, să știți că și liberalii au spus că vor face o altfel de politică și că nu vor mai accepta ca în rândurile lor să fie și persoane care au probleme cu justiția la PNL Gorj. Dar oameni, există dar oameni din un rândul astfel lor, de caz. Dar oameni din rândul lor care au furat masiv și nu au avut probleme cu justiția și au furat și nu au avut probleme cu justiția, trebuie să mai facă parte. Nu. Există în județul Gorj, așa cum spuneți dumneavoastră, și probabil că vă referiți la Dian Popescu. Da, la președintele PNL Gorj. Care are și nesimțirea de, așa cum l-am numit, maidanez, că nu poate să-i spui altcumva, să-și aroge acel drept care este pe creaca și creaca-i și tăiată, pentru că va veni soluția definitivă a instanței superioare de recurs pe care l-a făcut la sentința pe care o are de la secția penală a Curții Supreme de Justiție, în alte curți de casație și justiție, respectiv. Și el ar trebui, în loc să creeze un climat favorabil în interior,
El amenință cu excluderea lui Lupulescu, cu excluderea lui Romanescu, cu excluderea lui Manta, păi toți trei și alții, cu excluderea lui Paraschiv, adică, dom'le, păi, dar tu excluzi oameni serioși și oameni care pot să fie mâine, păi mâine, oameni de bază ai partidului, tu în loc să creezi un climat de lucru, un climat colegial, un climat de echipă, tu totdeauna ai dezbinat. Tu ai distrus partidul, Diana. Nu te supăra. Du-te, voi băiete, și apucă-te în continuare de balastiera care te-ai apucat la început, că râurile nu o să spună niciodată câtă piatră furi și pe unde o duci și nisip și așa mai departe. Lasă partidul, că nu-i de tine. Asta a fost o greșeală enormă pe care eu mi-o recunosc că am făcut-o cu tine, dar pot să o corecteze ceilalți liberali. Și greșeala am făcut-o la presiunea Bucureștiului, care probabil, așa cum știi și tu, te-ai dus cu daruri pe la ei și mai mult la Marriott îi băgai sub masă pe Norica Nicolai, pe Radu Stroie, până beați acolo sticle de uisti până cădea sub masă și probabil plecați odată cu ospătare când închideau căciuma. Și care a fost greșeala pe care acum o regretați? O regret că am făcut parte presiunilor de la București ca să-l primesc în partid. Pentru că am mai venit odată și eu l-am dat afară din birou, a asista la ședințele de birou politic pe care le aveam la nivelul județului și l-am scos afară. Domnule, vrei să fii la Țicleni? Te pun acolo la Țicleni ca să fii vicepreședinte la PNL, dar nici de cum la județ. Ei, sigur s-au implicat acești indivizi și cu Radu Rușanu și cu alții, care, iată, fiecare pasăre piere pe limba ei și a luat partidul care de la mine de la 20% în 2009 când a candidat Crin Antonescu l-a adus la 9%, cum v-am spus. Pentru că, de fapt, este rodul primarului. Așa cum, de fapt, am zis la început de la Târgu Cărbunești, care a candidat la parlamentare, mă refer la colegiul care a fost eliberat prin plecare la Curtea Constituțională a lui Tori Greblă și a scos aproape 20% de a putut să echilibreze colegiul lui Dian Popescu, care nici măcar n-a trecut odată pe la primar să-i întrebe de sănătate, nu se mai întrebe de proiecte, care are cea mai proastă activitate parlamentară, iar noi la Institutul de Analiză și Investigații Publice și Politice am dat niște calificative, la recalificativele la toate capitolele prevăzute acolo în activitatea parlamentarului de nesatisfăcător. Ăsta este omul pe care l-a pus în căruța Parlamentului cei din Colegiul 1. De ce credeți că este menținut Dian Popescu? Președinte pe de o parte și membru al PNL pe de altă parte? Dian Popescu, în contextul în care în campania electorală se făceau promisiuni pentru o altfel de politică în PNL. În campania electorală el a făcut politica PSD-ului. El a fost non-combat. El n-a făcut niciun fel de acțiuni. Singurii care au acționat au fost răzleți. O parte din peneliștii care sunt oameni de calitate, dar foarte puțini, iar cei care au acționat organizat, coordonat și care, de fapt, au și avut implicația la nivelul lor, a fost PDL-ul, împreună cu șeful PDL-ului, cu Dan Vâlceanu. Și eu îi sfătui pe liberale acolo unde nu găsesc înțelegere să discute în mod clar cu Dan Vâlceanu, care este un om echilibrat de la PDL, și acum la actualul PNL copreședinte, ca să discutăm mai clar, și o să găsească soluții de rezolvare a acestor probleme de groază la un moment dat. Într-un partid, șeful să spună că își dă afară colaboratorii. Este nemai întâlnit acest lucru și mai ales oameni care, așa cum am spus, sunt oameni de bază. De ce vreți ca să mă provocat să spun că tot din cauza acestui netrebnic au plecat primari la PSD cu ordonanță. Au plecat 5 sau 6 primari. Deci el are mult mai puțin primari. Și chiar dacă are o parte din primari, faptul că nu mai are nicio dragoste datorită lui de Partidul Național Liberal, în campanie mulți din ei au dat voturi și s-au implicat pentru Victor Ponta și pentru Klaus Iohannis. Credeți el că nu vede că este distrugătorul numărul 1.
Credeți că scorul de fapt... în județul Gorj, rezultatul alegerilor în județul Gorj, ar fi fost mai mare în favoarea... Dacă PNL-ul... Analiz, dacă s-ar fi implicat mai mult PNL-ul și, bineînțeles, președintele... El nu înțelege, domnișoară, el nu înțelege că este un om incapabil. În afară de asta, este un om care a furat bani publici. Uitați-vă și filmați, vă rog foarte mult. Bine, la intrare, la intrare în Peștișani, este o hotărâre a instanței, nu spun eu. Morega. Dar uitați-vă cum arată acolo unde s-a început stadionul. La Peștișani, un morman de pământ cu betoane puse acolo foarte frumos și degradate. Și atunci spuneți, de ce nu se autosesează din nou organele statului să-i tragă la răspundere unde sunt banii aia, câteva miliarde, vreo 3, 4, 5 miliarde, câte o fi luat. Pentru că ăla nu mai este nimic, este egal cu zero acolo. Vedeți dumneavoastră și nu mai vorbim de alte lucrări. Pentru că atâta timp cât a avut numai balastieră și s-a ocupat, cum am spus, că râul nu spune cât pietriș iei de acolo și pe unde îl dai și cum bagi banii prin buzunar și fără acte, este altceva. Dar... el a crezut că văzându-se președintele PNL-ului, are liber la banii publici. Ar fi fost altul rezultatul pur și simplu ca ursul dacă spinarea... s-ar fi implicat Dian Popescu și mai mulți liberali în campanie? Dacă ar fi făcut o campanie adevărată, Dian Popescu și PNL-ul, păi, dar eu am vorbit PNL. Foarte clar, domnișoară, că de fapt el are incapacitatea de a conduce și de a fi lider. Pentru că el este un om al discordiei, el nu este un om al coagulării unei echipe. Dacă s-ar fi implicat un om serios, cum s-a implicat cel de la municipiu, chiar dacă nu are experiență politică, și ar fi creat o armonie și ar fi organizat, pentru că trebuie să ai calități de manager, de lider, organizatorice și așa mai departe, de recrutarea resurselor umane capabile să facă asemenea acțiuni. Sigur că putea chiar să câștige în județul Gorj, așa cum în 2008 eu am luat 12 primari de la PSD și s-au câștigat cu 20% cel mai mare scor din viața Partidului Național Liberal când a candidat Crin Antonescu, putea foarte bine să ia peste 51%, dat fiind conjunctura și revoluția de catifea, cum am numit-o eu, când a câștigat Iohannis, de la 2 milioane și ceva de voturi în primul tur, la 6.500.000 în turul al doilea pe data de 16 noiembrie. Dar acest individ, el trebuie să înțeleagă clar, domne, ce am făcut eu de când am luat partidul? L-am distrus. Ce am mai făcut? Am făcut ca primari să plece. Ce am mai făcut? Nu mai am organizații locale, nu mai am cu cine lucra în teritoriu. Ce am mai făcut? O serie întreagă de acte care, de fapt, mi-au adus prejudicii de imagine. Pe cine vedeți președinte al PNL Gorj? Pentru că la PNL, actualul PNL format din vechiul PNL și PDL, o să fie un președinte. Singur, o să rămână un președinte. Dumneavoastră mă întrebați acum, președinte sau copreședinte? Nu, pe cine vedeți președinte al PNL-ului? Pentru că între președintele PNL și președintele PDL va fi un concurs de voturi. Între Dian Popescu și Dan Vâlceanu, eu îl văd pe Dan Vâlceanu. Mi-ar fi plăcut să spun să văd unul de la PNL. Dar, din păcate, nu pot să spun că îl voi vedea. Pentru că eu le-am atras atenția de atâtea ori peneliștilor de calitate, care mai sunt 3, 4, 5 pe acolo, ca să nu mai fie frustrați și să-și desemneze unul, să-l dea la lada de gunoi pe individul ăsta care se numește Dian Popescu și să preia ei interimar partidul când, înainte de fuziune, pentru că acum este un singur partid, și să fie respectivul copreședinte. Și atunci puteam să aleg între Dan Vârceanu și unul mult mai de calitate. Dar în condiții în care e Dian Popescu, în mod categoric, voi vedea mai multe candidaturi când va fi conferința județeană de alegere a PNL-ului. Cei de la PNL, în mare parte, vor vota cu unii și cu alții. Cu Dan Vâlceanu vor vota toți pedeliștii și o parte din peneliști. Deci asta va fi soluția.
cu cât mai târziu cu Dian Popescu la PNL, cu atât distrugerea părții din PNL care provine din Partidul Național Liberal este sigură și certă. Nu mai avem timp, deși erau foarte multe mesaje. Am depășit spațiul din această seară. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă mai așteptăm aici la Dilemele Zilei și atunci cu siguranță veți răspunde și mai multor SMS-uri. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Rămâneți alături de Tele3. Dați-mi voie ca și eu să... știrile în câteva momente. Dați-mi voie ca și eu să le mulțumesc tuturor gorjenilor. Poate nu ne mai întâlnim în această formulă, să le urez sărbători fericite, să le urez sănătate și să dea Dumnezeu să fie mai bine în anul care vine, dar le-a spune gorjenilor să fie și ei ca ardelenii. Și le-a spune, de fapt, trezește-te, gorjene, sau trezește-te, gorjule, pentru că nu mai merge să stăm în amorțeală. Sărbători fericite și la mulți ani vă doresc și dumneavoastră tuturor din echipa de... Vă mulțumim și noi. Și o ultimă întrebare, dar îmi răspundeți foarte scurt, da sau nu. Va fi sau nu o politică altfel din ianuarie încolo? Nu cred. Vă mulțumesc foarte mult. Mâine seară ne revedem la aceeași oră. Numai bine.